Despre sfârșitul zilei la Bucharest Tech Week avem pe Maria, recruiterul nostru numărul 1 de la NXP și pe Tudor, colegul nostru de la echipa de IQ Auto. Am zis să facem un mic podcast, cum se numește asta, nu știu, să vorbim un pic despre cum e interviul la NXP, cum ajungem la NXP și am zis că cine e mai bine și mai potrivit decât Maria și Tudor care fac interviuri și eu fac interviuri. Eu fac ca manager, Maria e recruiter și Tudor aici pune întrebările tehnice. Să vede omul, da? Deci... Tudor nu mă zâmbește climatic, da? Se-i sperii. Lăsând gluma la o parte, vrem să răspundem la cum merg interviurile, avem o față umană, nu vrem să credeți că dacă veniți la interviu sunt niște zmei acolo în spate, cu excepția lui Tudor, care e serios, restul avem umor. Nu știu, Maria, cum începe interviul? Cum îi contactezi pe oameni? Cum se mai întâi începe totul printr-un screening. Ne interesează foarte mult ca CV-ul să fie destul de detaliat, să înțelegem contextul, cum ați început viața profesională, unde v-ați angajat, parcursul puțin. Și mai apoi o să aveți un scurt telefon cu unul dintre recruteri care vrea să vă cunoască mai bine, să înțeleagă nevoile voastre, în ce direcție vreți să vă îndreptați. În principiu, noi avem destul de multe oportunități. Poate trebuie să zicem, NXP în clipa asta angajează masiv în zona de software, deci programare de la scripting în Python, testare până la nivel înalt, Java, Eclipse, MATLAB, Simulink, tot spectrul de programare cred că l-acoperim. Da. Și în principiu vrem să știm din CV, așa la prima fază, cam ce experiență aveți și ce ați vrea să faceți. Ce se întâmplă cu oamenii care sunt fresh out și n-au un CV încă? Tips and tricks, toate proiectele de la facultate, teme tot ce înseamnă lucrare de licență în detaliu, să înțelegem cu ce ați lucrat, tehnologiile pe care le-ați folosit ca să faceți proiectul, fie și proiect de echipă, proiect să trec clasa. Deci important la junior, dacă vreți să vă angajați, important să puteți explica la ce ați lucrat și ce ați făcut voi în proiectul ăla. Nu trebuie să fie dramatic, nu trebuie să fie dramatic, dar trebuie să fie acolo mesajul clar. Și mai ajută ceva. Dacă aveți cod pe GitHub, ați făcut un proiectel, îl aveți acolo, veniți, mai ales dacă sunt interviurile online, mai sunt acum online, nu? Și live și online. Dacă e online și deschideți codul și vedem ce ați construit, ce ați făcut și puteți să explicați, deja porniți bine, da? Și linkul în CV. Contează să fie și linkul în CV, pentru că de cele mai multe ori într-un screening trec de ochii recruiterului, dar și de ochii managerului, care și intră pe link. Să meargă linkurile, da? Bogdane, ce intră la interviu? Cum faceți? Majoritatea interviurilor pe care le-am cu oameni care ori sunt la facultate, ori tocmai au terminat facultatea și se aplică fix ce a spus Maria și Daniel. Și anume, proiectele la care lucrați, alea sunt fix baza de plecare pentru o discuție. În funcție de ce descoperim în proiectele alea, ne putem adânci cât mai mult în detalii și vedem cum se mapează cunoștințele pe ceea ce noi avem nevoie. Da. Poate trebuie zis că nu ne așteptăm să știți totul din start, se investește mult. La mine în echipă, sunt în echipa de tool-uri. Dacă vedeți tools la NXP, într-o formă sau alta, ajungeți la noi în echipa. În echipa noastră contează mult să puteți, să vreți, să vă placă și să fie zona în care vreți să creșteți, pentru că trainingul ia undeva între 3 și 6 luni. Ca să avem colegi adaptați, durează câteodată și 6 luni ca să se obișnuiască oamenii cu toate tehnologiile. Ce mai zicem? La interviu, cea mai grea întrebare? Cea mai grea întrebare? Vă zic la mine cea mai grea întrebare până se gândește. La mine cea mai grea întrebare este dacă ați fi la bere cu prietenii și vreți să vă lăudați, care e proiectul cu care vreți să vă lăudați? De obicei asta ajută că destinde atmosfera, dar e foarte serioasă întrebarea pentru că vedem care e lucru pe care îl considerați important și vedem cum explicați lucrul pe care îl considerați important și de aici se pot deduce multe legate de rolul vostru în proiect, ce ați făcut și ce ați făcut. Dăm întrebări tehnice în interviu? Dăm teste? Nu avem teste standardizate, discuțiile sunt foarte personalizate. În funcție de ce vedem în CV, vrem să vedem că ceea ce candidatul știe. Am avut un mic glitch tehnic, am revenit înapoi. Așa, în încheiere, ne-am gândit să vă zicem și noi câteva trucuri, așa, două, trei idei.
ideea mea e că dacă mergeți la o firmă, e important să întrebați oamenii cu care discutați la interviu de ce sunt ei acolo. Asta e o întrebare bună și de multe ori din atitudinea și din răspunsul pe care ți-l dă omul cu care vorbiți, cu care veți lucra, poate în viitor, puteți să aflați foarte multe lucruri. Poate să vorbească mai mult răspunsul la întrebarea aia decât toată reclama adiacentă. Nu mă refer numai la NXP, întrebați oriunde mergeți, întrebați oamenii de ce se ia acolo, de ce lucrează ei acolo și fiți atenți la răspunsul ăla că s-ar putea să facă diferența. Tudor, un truc, ceva? Un tips and tricks pentru interviurile tehnice. Eu cel puțin apreciez foarte mult abilitatea omului de a justifica alegerile pe care le face și idei și conceptele pe care le stăpânește și ca să fac asta eu întreb de 3 ori de ce. Ca să ajung la 3 niveluri de justificare. De ce ai făcut așa? De ce ai mers acolo? Da. E un exercițiu bun. De ce? E un de ce prietenos. E un de ce cu interes. Ok. Poate să mergem, Maria, că ne uităm la atitudine enorm. Foarte mult. Da? Foarte mult la atitudine, să fiți cât mai deschiși, să vedem că sunteți dornici să învățați, până la urmă la asta ne uităm, la ori cât de mulți dintr-un mediu în altul, da, asta necesită, dorința de a învăța, de a te familiariza cu proiectele și cu oamenii noi. În încheiere, aș vrea să vă zic să nu uitați să aplicați pe www.nxp.com/careers, filtru pe București și așteptăm să vedem CV-urile voastre. Și nu vă faceți griji, dacă ați aplicat la o poziție greșită sau așa, Maria le sortează, ajungeți corect, nu vă faceți griji dacă n-ați nimerit poziția sau căsuța corectă. Vă așteptăm la NXP și mai revenim cu alte filme să vă zicem ce facem în detaliu. Bine,